Minecraft, dar nu am voie să ating sand. Așteptăm să carci harta. Logica de fiecare dată, 100.000 de ani. Mai ales când postez Minecraft. Opa, se pare că spawnul nu e chiar așa de rău. Suntem exact în junglă. Ce păcat că nu de parcurs pro. Hai să spargem niște lemn. Adică orice hartă de Minecraft începe cu lemn. Cine n-ar trebui să spargă lemn? Pe survival, pe creative. Dacă găsim un village putem să facem cookie-uri. Mi-mi plac mult prăjiturile. Am făcut roșu de un stick. Lejer de vară. Vaci în junglă, dacă ați mai văzut așa ceva. Hai să căutăm vaci. Oi în junglă, dacă tot am găsit vaci. Uite panda landa. Uite și un ocelot. Ok, văd că trag de timp. Așa, să fac un crafting table, 2 bețe, 9. Vreau să zic 9. Hai că vreau să zic 9 dacă e. Hai să vedem. Ne facem un pickaxe și să-i dăm drumul la minat. Opa, uite că am găsit și coal deja. O plâns panda-ul, cred. Am auzit ceva. Și scopul va fi să găsim diamante. Dacă găsim. O veni Herobrine pe lume. Nu-mi place când se aud sunete din astea. Dar cum o să ne facem noi în 4, nu știu. Nu căulul ăsta ca să pot să urc ca lumea. 7 căul ar fi cam insuficient. Așa. Revin când iau 17 bucăți. Mi-au luat tot 18 bucăți din greșeală, dar măcar să zic mersi. Așa. Sabie, pickaxe, topor de ax și un furnes. Stai așa să mi le așez ca lumea. Așa. Ca să nu mirosesc toporul. Uai, în junglă! Nu știu de ce am făcut groapa aia, dar în fine. Sand. N-ating sandul. Pierd challenge-ul. Stai așa că mă urc mai bine pe aici. Să iau și o floare, că eu nu dorm în pat alb. Era să cad. Și jos acolo era sand. Doamne, ce era să cad. Mă rog, uite iron. O să ne ajute mult.
Dacă găsim mai multe bucăți, poate ne facem full iron. Full iron. Auzi la mine full diamond. Doamne. Mă rog. Bum. Găinușă, găinușă, vină cu am nevoie de mâncare. Nu vreau să iau pana aia. O singură floare. Pârc! Pârc, pârc, pârc. Parcur pro. Nu-mi pasă cu ce îl omor. Încă o oie. 2 oi. Perfect. Ne facem pat. Dă-te, dă-te, dă-te. Nu știu de ce am făcut asta. Eu nici nu știam de chestia aia pe bune. Perfect. Hai să mai omor ăștia 2 pârci pentru mâncare. Nici măcar nu vine seara și filmăm de 6 minute. Nu te du acolo. Dacă te duci acolo ești noob. Perfect. De dragul videoului am luat porcul, nu de alta. Stai așa să mănânc, că mi-e foame. Stai așa că îmi prăjesc mâncarea. Dar ce mai important, ironul sau mâncarea? Scrieți în comentarii că vă știți. Doamne, mi-a pus crafting table-ul. Am vrut să văd dacă merge. Nu de alta. IQ 1000. Stați așa, uite. Ca să nu mai trebuiască să iau 3 flori, îmi fac un pat direct. Vedeți voi patul în mâna mea, da. Iau o floare, că eu vreau să am pat magenta, dar dacă nu... Roșu. Da, lasă, că mie îmi place magenta. Deși îmi place mai mult mov. Care e culoarea voastră preferată? Scrieți în comentarii. Stai așa. Fac din asta. Și IQ 1000, nu mai trebuie să iau 3 flori. Bun, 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 bun. Stai așa să dau mai încet că se aude de parcă... Bun. O să-mi fac o casă aici. Și să... O să-mi trebuiască niște... mult lemn. Și nisip. Sand. Și eu n-am voie să ating sand. Ce fac? Nu mai pun geamuri, cui pasă. Că nici în inventar n-am voie să am sand. Asta e challenge. O să-mi iau și o să-mi fac din copaci, din ăștia urâți. Mie nu-mi plac copacii ăștia deloc. Îmi plac ăia dark. Negri. Negri, negri. Stai așa să văd cât căul mai am. 6 căul. Hai că de ajuns și pentru niște toți.
Aoleu, stai să mă culc. Nu știu, dar eu mereu când construiesc ceva pe Minecraft din gură, mereu, nu știu de ce exact. Of și Doamne! Și pe acolo scopaci la fel. Blesteme! Mai degrabă luam din junglă. Dar nu mă mai întorc eu în junglă nici în 100 de ani. Poți să mă rogi frumos, că tot nu merg în junglă înapoi. Perfect. Bun. Da, acum o să trebuiască să arunc asta, că nu o să mai trebuiască. Uite delfinul. Ați auzit cum o căzut în apă? Oaie neagră, specimen rar de oi. Mai mult. Mai mult. Am înnebunit și o fac ca oile. Cred că mă duc înapoi în apă după... Stai să văd dacă mai pot să urc. Sper să nu fie sed pe acolo. Aoleu, nu știam că sunt așa de gras când merg pe crouch. Ce bine că nu era sed. Cum ar fi să cadă sed în față? Nu mă duc să minte să fac toți să merg pe aici. Da, sunt mobi și nu vreau să am de-a face cu mobi. Mi-a făcut cărniță crocantă. Bun. Nu înțeleg de ce mi-am craftat mai mult lemn. Dacă mă întrebați, nu vă răspund, că n-am cu ce. 4 ori 4, 16, perfect atunci. 1, 2, 3, 4. 4 am spus. 1, 2, 3, 4. Și mi-a mai rămas încă 4. 1, 2, 3, 4. Perfect! Mă duc să mai iau. Deși mileni să o fac, dar challenge-ul ăsta e pe survivor, nu pe creative. Cam atât a fost episodul de azi. O să revin și cu partea a doua mâine. Pa!